different subjects, and he maybe can be leader team, for example, for some promote some idea to bring the message of the in the region of TCB, Technical Cooperation Bureau, to this area, maybe closer. This would be very good because nothing. It's difficult. Why? We used to have some in Ukraine, but then the war and Yes, too much things. happened. Interest, political interest. Can I speak honestly, Frank? No, definitely not, because we are here just to understand the subject deeply. And why? They don't know how to do it. They have too much political pressure. Every time they do a tender, the opposition party or somebody says, no, cancel, it's no good, it's corrupt. Yeah. It's a fact. The big difference between us and the States, because we are a private company, and we have the airport In concession? Yeah, for the next 49 years. Yeah. That's why we start to rebuild everything, and new runways, new aprons. Yeah. We just start to make the project for the new terminal area, because the passengers are increasing for around 25% per year. How much of you or of anybody at all? We have a very, very small commission. It's ridiculous. Yeah. But what we will give you is an honest opinion on the direction you should go. So right now, for example, we have a couple of airports we're working on with a company that we select. There's two ways we can go. You can sign the contract yourself directly, and we assist you during the contract implementation. We'll send our experts, for example, at the factory test, the site testing. ICAO takes responsibility for the project. And then we deliver it and we transfer the equipment to you. So a lot of states use this, Right now, we have 192 states. I have contracts, procurement orders with about 75 different countries, some big, some small. So, in West Africa with ASECNA, we're doing all their radar systems, all their control centers, all their simulators. 40, 50 years, you will buy a radar once. You will buy the counters at the airport. Ukraine, go see your family. You're not coming. It's too dangerous. The women. It's nice. So look, right now I don't know what your needs are, but I know one thing. If you have questions, you have doubts, either directly or through Alexei, call. No. Why not? No, can be. For Why example, doesn't somebody bring it? Yeah. So why don't they create a coalition, Moldova, some other countries, and bring it? Other countries bring their issues. Call me Patrick. Patrick, you see. Bad company, for example, it's a private. Yeah. It's easier, for example, to find some connections, Yeah. to create the bridge between interest and money and something like this. That's okay. I'm thinking that will be a very good idea if you will give him the information. Let's see, we'll get the movie now to describe how the situation is. And after Mr. Oleg will speak with his bosses from there. And I will bring you advertise, for example, about the technically what you are doing in perfectly manner. Mr. Molinari, today we have a very good meeting. As we spoke today, we had a meeting with Mr. Vargas about the ICAO, about directly TCB. And today I'm going to ask you, please, for example, how is working your mechanism, how is working your tool, your department directly, and how exactly and real can help Republic of Moldova to implement the project and to create a good environment for aviation projects in the Republic of Moldova. Okay, well, thank you first of all, and good meetings are always a good start. ICAO's Technical Cooperation Bureau has a far-reaching assistance program, whether it's assistance or technical cooperation throughout the world. We're currently working with, I believe, 90 states at the moment in various areas such as procurement and providing assistance in terms of training and fielding experts to assist particular states in various endeavors in aviation. I think we can provide services that are not only
covering the best practices in aviation, adhering to ICAO standards and recommended practices, but we can also provide states with good economies of scale. And that's your cell phone, but that's fine. Yeah. There's another important factor I think states should consider is that we have considerable experience, as stated by our director, Mr. Vargas, of over 60 years. And that experience working with states such as Moldova has afforded us positive outcomes on a lot of projects. So our technical cooperation, at least my section, the procurement section, looks forward to working with the government of Moldova. Thank you very much. And the same, you told us that the same. You have around 3,000 specialists of the world level and high aviation level that can be the same, be involved in this project, and the same can tell something about this too. That's correct. Currently, ICAO, the Technical Cooperation Bureau, has approximately 25 to 3,000 experts in various fields. Those fields cover anywhere from aviation security to airport, flow management, CNS, ATM, aviation law. Many states come to us and require expertise in those areas, and we can certainly provide those types of operational experts to the states, such as Moldova, at any given moment. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Molinari. That will be, I think, the next step. I hope that our industry will invite you to be present in the Republic of Moldova to explain closer all of your project that we did before in another country, and to bring the experience and to help us, for example, to continue and to implement something in Moldova in aviation business. Thank you very much. It would be a pleasure to invite you. It would be our honor to assist the government of Moldova in any area it feels required for aviation. Thank you. Mr. Vargas, it's a pleasure, today to meet you, and because today you have a huge event here in ICAO, and today thank you very much. That's take your time, and please get us a couple of words and to explain a little bit about the institution, about the TCB, how it's working, how can be useful for real Moldovan industry, for example. Well, thank you very much. It's a pleasure to have you here in our house, in your house. Well, TCB, Technical Cooperation Bureau, is the lead bureau for ICAO in order to implement, to assist states to build capacity. We have more than 60 years of experience with a very good, high qualified technical personnel, in which we manage projects and services, mainly procurement activities, experts services, and also training. Our major benefits is we can, first of all, and the most important, we are neutral, we are very transparent in the activities that we realize for the states. We have a good set of rules and procedures to follow in order to achieve the best practices. And also, we guarantee that when we help states, we do accordingly with the best standards and recommended practices of ICAO. So if you talk in terms of our wills, our goals for the states, so you have one ICAO organization which help you to do projects in a very efficient, effective, looking for excellence and quality in the projects that we do, in a better transparent and accountable ways, and also with a broad of spectrum in the technical activities. So we'll feel proud to be the ICAO Bureau who help the states to comply with your commitment of development a safer, secure, and orderly aeronautical environment. Thank you very much, Mr. Vargas. It was a pleasure. That's we understand that
this bureau is a real tool that's going to be very useful to help directly the governments and help Moldova to implement aviation projects in a good manner. Yes, no doubt. And it will be an honor to help Moldova to Thank do you very projects. much, Mr. Vargas. Thank you My very best much. regard to all the Moldovan people. It's just for a video. Help, get a real help for the airport. It's for us it will be very interesting, to bring your message and to approach between your organization and the Republic of Moldova's aviation industry and special airport facilities. Yeah. That's thank you very much and. Well, thank you. Expertise in airports management. Yeah, that's we talked before with representative on account and ICAO. That's they explained me that we have some. The eastern side of Europe is very important for them to understand that we are doing this not only for our membership, and it's not necessarily something that we're looking to do in order to have personal gain out of it, but we're really doing it, I'm sorry, out of interest for the industry to grow and to make sure that we have a sustainable aviation industry in all of the regions. That being said, understanding the certain issues that, or maybe some complicated issues that may arise on the management front in different parts of Europe, and I know that there is a crying need on the eastern part of Europe. We want to do more over there, and we should be doing more. We started, as of January this year, started very closely with ICAO, with the Paris office, in partnering with them to identify ways to create workshops, create some training, make the APEX program more visible, and also for ICAO to use the APEX program as the main tool to help airports develop. Adjacent to that, we've got also a vision that it can also contribute in helping CAAs, civil aviation authorities as well. And it's not only an issue that's known in Eastern Europe, but in a lot of places around the world are losing more and more expertise as people are going on retirement, or people moving sometimes to airports or to airlines, or ATC for that matter. We notice that CAAs are also starting to lack in resources. So it's also a good opportunity for ACI to keep on contributing with the major organizations, and to say, we are here to help. We know how to manage airports, and we know how to provide assistance to our membership, but maybe we can extend that partnership as well to civil aviation authorities, because in the end, everybody will benefit from it. Thank you very much. It's wonderful, from my opinion. It's unbelievable, awesome. That's I caught this information. That it's very useful. That I think it's first time in a history. And I spoke with somebody that can be very, very useful for Moldova, especially for Eastern Europe. Mr. Oleg Totaro, it's manager from operations in airport, and maybe he has some questions, the same to be more closely, more precise On the program itself. Yeah. Yeah, because it's working directly for them. As we discussed before, now we are increasing now we have a huge project for the modernization. We built last year a new runway, and in the future we should make another runway with a length around 3,500 meters, and we should make it for the whole aircraft which are flew until today. And our project was done 10 years ago, and for the reconstruction, including the new terminal area, new parkings. But now, few years ago, starting to flew
different type of aircrafts, which was not including 10 years ago. I mean about Boeing 737 MAX, Boeing 787, and Airbus 380, which we are thinking that we should make another project for the parking areas, for the airport facilities. We mean about to open the new transit area and new terminal to cover the new type of aircrafts for the make servicing for the handling services for the on these aircrafts, also to make a new type of bridge for this type of new aircrafts, because you know the aircraft size are now much more than the wingspan for, and the old project was for the only regional aircraft and medium aircraft sizes, and now if including the Airbus 320neo and or another type of modern aircraft, there are more larger, and we should think how to manage it, the new type of aircraft, including we think to make the handling services for the transit aircraft, because we're on the middle between Asia and Eastern Europe and West Europe, and we have a good chance to make services for this aircraft, but first of them we should prepare the aprons, facilities, and new airport building and everything, and they improve the new technology, including from lighting system and everything for. The aviation is, and we know, and we've been, ACI has been promoting this, and we're trying to use every opportunity to raise the possibilities that aviation, the enhancement in aviation for the next decade, and as we know, and as we've been publicizing quite a lot through our statistics, that the aviation sector will be growing, actually doubling over the next decade, and that nobody can hide from it. And Eastern Europe is one of the area that will be getting quite a large growth in Europe, on the European continent, and we know also that Asia is the one that will be growing quite significantly out of that market. But what's important to understand is that as the market will be growing, your airports will need to adapt, as you mentioned, and you're going to be getting larger aircraft. But also newer facility, and then it's also important to keep up with the new technology that's going to be out there. Now, the APEX program takes that into all consideration. Now, the beauty of the program is that not ACI maintains all of the expertise, but we turn to our membership for that expertise. Yeah. So by providing, by conducting a review in an airport, whether it be in security or in safety or environmental management for that matter, we bring to airports experts that are doing this on a daily basis. So basically you could have somebody from Fiumicino Airport, somebody from Athens Airport, somebody from San Francisco, depending on the size, depending on the growth, depending on the type of market. We try to tailor to the review, ensuring that we get the proper experience and knowledge for that airport that we will be assessing. So on one end, the airport that is hosting the review is getting all of that feedback from 6 or 7 different team members that will be providing them some insights and some experience. But also it gives a chance for the host airport to get their staff exposed to different type of expertise, but at the same time sharing, because everybody has a story to tell, everybody has different expertise, and everybody can learn from everybody's experience due to different environment, due to different financial resources, different culture. So sometimes it makes people
think differently, and what's very important is that the people that come to an airport, whether it be in Moldova or Romania or wherever it may, or Ukraine, Kazakhstan, Uzbekistan, what's important is that the people that will come to these airports also go back to their airport with new ideas as well, that sometimes we may not find in technology. Sometimes we can just get this from human creativity. So that's very important to benefit from that. And instead of having somebody or paying somebody at a high cost to tell us that, sometimes it's good to hear it from the practitioners themselves. So it's a program that keeps on growing. And just to give you an idea on how far the program has become and how it will be able to help most of the states in your region, is that ICAO now in places like in Africa have decided that in order to start a certification process in an airport, they will demand for an APEX to be conducted first as the stepping stone to reach certification. So that just indicates on how far the program has become. We have also partnership with IASA, where IASA has been sponsoring APEX reviews. In security, we have also partnered with the EU. The European Commission leads a project, so we are in partnership with the CASE project as well for us to complement each other. So now the ACI has demonstrated its willingness to participate with all of the important stakeholders of the industry to make sure that we put our community contribution to help the industry. So I see huge opportunity for us to provide that same assistance to your region. Yeah, thank you very much. That's I understood. That's in a good place, in a good time, in a real time, to be the best friend in this cooperation, to help exactly that the country or the airport facilities needs, and exactly because it's a huge experience of the countries from different places of the world to choose exactly what they need. That's your experience. I think it's one of the best. And for us, we appreciate this one. I think can achieve the harvest exactly of the best in the world, which they are doing everybody in different places, and exactly get from there and put here, and to make the essential efficiency and to save the money. That's the best idea to the business. Money, time, and saving package, which everybody counts this one, because every financing system every time is working, which are doing their business, how, and what is the target, and how much money it's spent there. And ensuring that we're not and economically very clear. That's I understood all of the efficiency, all of your system is creating the opportunities to build this system. That's right. Mr. Tataru, do you have any questions more, for example, to precise, for example, what? We'll start to communicate with you, and we'll ask because we need a lot of information how to see in part of you all of the information about our airport, how we think to make a new runway, to make a new type of the aprons, a new terminal, how to increase to be more efficiency, to use more efficiency the runway, the parkings, how should look the new terminal, and if we need to improve some new technology, and maybe green technology, because today it's a new style of the ideas. Very important things, because we don't have, for example, we're buying everything, including energy and everything, because we are not very close, very small country, and we don't have such a huge industry. Energy dependent, yeah. Only good wine and cognacs, and very smart people. But in the meantime, I can say that we are exactly between the European community on the bridge and Eastern Europe.
and we have the good experience with the Russian language, which is a connection language now for intermediate for any situation, and the same is good relationship with the YASA and with another Eurocontrol and different organization from Europe. And this can be very helpful, for example, to create some opportunities there in Chisinau to be maybe something closer, and because it will be, easier, for example, because it's difficult to understand, for example, sometimes for some countries that's a new approach, new requirements, to be much more stronger, much more efficient, much more open, for example, for the progress. And Moldova can be a good, placement for doing something, in this cooperation. Yeah, yes. Yeah, can be maybe Formula One in airport facilities with the Airport Council International, maybe, because that's. Mr. Bhutan, I can express huge thank you very much for your time, you taking your time. That's as I express thank you very much from the airports of Moldova, from Civil Aviation Authority of Moldova, of Minister of Economy, which is working close with the aviation, and I hope this meeting will create the opportunity to be closer and to get some opportunity exactly to introduce and to obtain some harvest and to create some a project together. That will be very interesting and very useful for the Moldovan airport, for Moldovan aviation, for Moldovan industry, and in general for Moldovan economy. That's I am express very thank you for you and for your time, and I hope that will be a good time for us to spend. Well, I thank you very much for thinking so highly of Airport Council International, and we're looking forward to maintaining a relationship with you. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Spunem acum că noi am reușit foarte important lucru, care am avut întâlniri cu Asociația Consiliului Aeroporturilor, care am obținut niște condiții favorabile de interes pentru industrie, pentru aeroport. Aceeași chestie am vorbit cu clubul, Bună ziua sau vă salut, stimați telespectatori. Mă numesc Alexei Rogov, sunt din Republica Moldova, 19 ani trăiesc în Canada și acum lucrez pentru Republica Moldova în Organizația Mondială a Aviației Civile, oficiul central care se află în orașul Montreal. Acum interviul dat îl facem din miezul acestei organizații, din oficiul central, unde se petrec conferințele al organizației de bază, care se numește Comisia de Navigație Aeriană, unde sunt prezenți specialiști de topul global și unde permanent fac sesiuni care elaborează permanent, care modifică cerințele tehnice și aici privește dezvoltarea durabilă a aviației civile. Pot să vă spun că această organizație mondială, care se numește Organizația Mondială a Aviației Civile, s-a pornit din 1944 de la Chicago, unde s-a semnat Convenția de la Chicago, unde primii membri au fost 56 de state, după care în timpuri s-au aliniat 192 de state membri, care sunt acum la organizația dată aici. Unii noi din 1992, de când a devenit Republica Moldova stat independent, am devenit și noi membri ai acestei organizații cu dreptul de vot și cu dreptul la fi membru dedicat, membru care poate lua decizii și membru care poate lucra în direct și realiza programele care sunt oferite de organizația dată. Din 1992 până în prezent, în această organizație din fosta Uniune Sovietică sunt prezenți doar Rusia, care are oficiu în acest edificiu, unde au o delegație destul de mare, care au rămas din fosta Uniune Sovietică ca continuatori fiind în această organizație, și mai suntem noi, Republica Moldova, care eu reprezint Republica Moldova în această organizație, și unii încercăm ca scop direct să
apropiem Republica Moldova, industria aviației civile, aproape de tehnicile, de progresul, de perspectivele care sunt astăzi în toată lumea, cu experiențele și expertizele statelor care au posibilitate să fie în prima linie al tehnologiilor din aviația civilă și ca noi, ca stat, să putem avea o combinație de întâlniri, de progres pentru a putea acumula această experiență bogată de la multe țări și în combinație cu întâlniri, cu conlucrări împreună, să putem aduce toate aceste facilități importante care le oferă această organizație. Ca misiune de bază, această organizație, care se numește Organizația Mondială a Aviației, unde sunt 192 de membri din toată lumea, misiunea de bază este pentru a elabora și dezvolta practicile și expertizele globale în domeniul aviației care ar permite dezvoltarea durabilă al aviației civile globale. Acest organism internațional mai are și a doilea mecanism care totodată merge împreună cu progresul, este a doilea mecanism care se numește auditurile ICAO, care le face odată în 5, în 7 ani, unde vine în țări și unde ICAO, prin sistemul de audit, verifică nivelul de implementare al tuturor acestor elaborări, a tuturor acestor sarcini tehnice, documentelor care se elaborează aici de acest grup de 300-500 de oameni care permanent sunt aici în lucru în ICAO și care elaborează și care modernizează legislația globală care este într-o creștere majoră și aceste toate schimbări care sunt primite de state, ele trebuie să fie implementate. Acest lucru este foarte important de a-l arăta pentru că noi ca stat, Republica Moldova, are nevoie să fie într-un proces permanent de implementare, pentru că toate aceste implementări au niște caracteristici de implementare care sunt implicate în niște procente de implementare, care fiecare stat este verificat după 8 poziții care sunt partea operațională, partea de management, partea de pregătire piloți, diferite și ele introduc 8 puncte care sunt verificate statele. Și noi ca stat avem nevoie ca permanent în sistemul dat să fim competenți și să fim la nivel, altfel se pot crea situații dificile în operare pe plan global și pe plan regional. Fiind aici în Organizația Mondială a Aviației Civile ca membru, avem posibilitate permanent să conlucrăm cu specialiștii din diferite domenii ca să putem atrage niște idei și practici și recomendații și experiențe care le putem aduce în Republica Moldova pentru a merge în pas cu modernizarea globală. Acum vă pot spune că în această organizație mondială, aici, sunt petrecute permanent evenimente pe plan global, care sunt conferințe pe diferite subiecte, unde vin permanent toate țările, unde avem posibilitate să întâlnim delegații din toată lumea, să conversăm, să aducem niște mesaje, niște lucruri importante, să legăm niște poduri directe de colaborare. Chiar acum suntem în lucrare aici, astăzi este ultima zi a lucrării unei conferințe globale care se implementează direct pentru schimbarea standardului de evaluare a condițiilor pistelor pentru aeroporturi. Și este foarte important din simplu motiv că pistele și aeroportul, infrastructura aeroportuală are o valoare destul de importantă astăzi pentru menținerea siguranței și securității zborurilor. Din acest moment, la conferința dată, a participat un reprezentant, Oleg Tataru, de la Aeroportul Internațional Chișinău, care am avut o deosebită plăcere să lucrăm împreună, să vizualizăm subiectele, să avem întâlniri foarte fructuoase, unde am dezvoltat niște lucruri destul de concrete.
Ca la moment Statele Unite și Canada sunt unii din primii pe plan global care fac testuri și care fac evaluări în sistemul de menținere a controlului pistelor și au o deosebită valoare, experiența lor. Unde noi am avut o întâlnire direct cu specialiștii de la Transport Canada, care este o structură cum ar fi Autoritatea Aviației Civile, ca la noi, unde noi am avut legături directe, am stabilit niște contacte directe, unde acum avem aeroportul Chișinău și sistemul Autorității Aviației Civile va avea posibilitate să conlucreze direct cu experiența Canadei, care are o experiență deosebită pentru a implementa ceva direct în Republica Moldova. În același timp am avut o întâlnire cu Consiliul Internațional al Aeroporturilor global, o organizație care este iarăși un mecanism care ajută în direct aeroporturile cu modernizarea, cu specialiști de ultima valoare, cu tehnologii moderne. Am avut o întâlnire unde am vizualizat că există programe foarte importante pentru training, există programe unde se pot invita practic fără finanțare, invita specialiști de ultima valoare din sistemul aeroportuar care ar putea veni la Republica Moldova pentru a crea niște conferințe concrete. Și a doilea întrebare, am vorbit chiar așa un subiect că ne gândim cum Republica Moldova, Aeroportul Internațional Chișinău, Autoritatea Aviației Civile ar putea să devină un centru regional pentru Europa de Est, pentru pregătire, pentru implementări, unde am putea să valorificăm multe lucruri foarte importante pentru progresul acestui sistem aeroportual. Acum aș dori să expun câteva cuvinte, câteva mesaje direct dedicate industriei aviației civile din Republica Moldova, specialiștilor de industrie aviației civile, specialiști în Autoritatea Aviației Civile, care deja cunosc bine Autoritatea Aviației Civile și specialiștii din ea, să reamintesc și să încerc să descriu funcționalitatea, importanței multor departamente al Organizației Mondiale a Aviației Civile, care este direct dedicată ajutorului practic industriilor și ajutorului direct dedicat autorităților aviației civile în implementarea și ajutorul statelor sau industriei pentru implementarea proiectelor aviatice care pot fi foarte eficiente și dotate cu ultimele tehnologii globale care sunt acum pe plan global. ICAO, prima instrument care îl are Organizația Mondială a Aviației Civile, se numește Technical Cooperation Bureau, Biroul Tehnic de Cooperare, care este în ICAO, care are mai mult de 50 de ani de experiență în domeniul creării de proiectelor directe în statele membre ICAO. Acolo sunt mai mult, în această organizație sunt mai mult de 3000 de specialiști de rang global care pot lucra pentru un proiect concret. Sunt toate companiile care produc utilaje pe diferite subiecte, sunt specialiști în planurile de afaceri, sunt specialiști care au lucrat în proiecte de implementare, unde ICAO, prin acest departament tehnic, acumulează cele mai bune practici, experiențe și expertiză din toată lumea în proiecte concrete care pot fi implementate. Noi am avut o discuție și am avut un interviu foarte important cu directorii acestei organizații, acestui departament al ICAO, unde am vorbit foarte mult și ar fi foarte interesant ca noi în Republica Moldova să avem iarăși o platformă de prezentare acestui subdiviziuni pentru a putea colabora și de a lucra intens și de a fi consolidatorul proiectelor pe Europa de Est. A doilea departament care este tot foarte important este departamentul care se află aici, unde lucrez eu acum și unde merge acest interviu, care se numește Air Navigation Commission, Comisia de Navigație Aeriană, unde stau specialiști în sala aceasta, unde merg lucrările, sunt specialiști dedicați care lucrează pentru comunitatea globală a aviației civile, sunt din 19 țări și mai departe noi stăm aici observatorii din toată lumea, plus organizațiile mondiale, care este Asociația Piloților, este Asociația Trafic Controlului în toată lumea, Asociația Piloților, Asociația
producătorilor de avioane și așa mai departe, care noi avem în fiecare zi posibilitate, după aceste sesiuni, să avem direct contacte cu acești specialiști, care iarăși prin acest mecanism noi putem aduce cele mai bune practici și experiențe și expertize care sunt în ICAO. Tot aceeași chestiune vă pot spune că există un departament care lucrează cu pregătirea, se numește Training Plus, care are mai mult de 145 de diferite cursuri internaționale, care iarăși noi putem avea un centru în Republica Moldova, care am putea regional să promovăm interese și să fim unii din cei mai buni în zona respectivă, regională. Plus mai există o programă care se numește New Aviation Professionals, care asta e o programă dedicată pentru tinerii care pot veni în aviație și care pot fi educați pentru a-i pregăti pentru viitorul industriei care crește. Odată în 25 de ani se dublează practic traficul de pasageri în lume și aici procesele în aviație se mișcă foarte rapid și avem nevoie permanent de insuflare cu specialiști noi. Acest program pentru tinerii specialiști presupune o pregătire care poate fi în toate instituțiile globale de aviație, care este Eurocontrolul, ICAO, IATA, unde un specialist care are o pregătire cât de cât puțină în aviație, dar are o limbă engleză, trecând prin toate aceste instituții, poate fi foarte bine dotat și care poate fi după asta foarte bine implementat în sistemul de lucru al Autorității Aviației Civile și Industriei Aviației Civile. Aceste mecanisme sunt foarte importante, care pot ajuta direct lucrurile și direct schimbarea imaginii și facerea progresului în aviația civilă conform cerințelor ICAO, pentru că odată în 5-7 ani, acum noi avem audituri în țară unde suntem verificați și trebuie să corespundem cerințelor care sunt pentru a fi moderni și gata de a merge în progresul aviatic care se schimbă foarte rapid. Aceasta este sala de bază al Comisiei de Navigație Aeriană, unde stau reprezentanții de la 19 țări care lucrează pentru Comunitatea Mondială a Aviației Civile, plus mai sunt reprezentanții și observatorii, în mediul la sesiuni sunt observatorii la 50-60 de țări. În total, în sala respectivă avem reprezentanți din mai mult de 80 de țări care sunt permanent în lucru, care conlucrează, care lucrează și care implementează toate sistemele tehnice care sunt operate și create de această organizație Mondială a Aviației Civile și care pleacă după asta în țări. În încheiere, stimați prieteni, aș dori să fac o evaluare la tot ce am vorbit acum despre Organizația Mondială a Aviației Civile, despre misiunea acestei organizații importante, care este producătorul, modernizatorul și implementatorul al tuturor proiectelor, al tuturor planurilor globale care asigură durabila mișcare a progresului în aviația civilă, unde noi suntem aici în centrul acestei organizații, în cel mai important departament tehnic, care reprezentanții țărilor, care și noi suntem membri ai acestei organizații, fiind membri din 1992, după ce s-a fost distrus Uniunea Sovietică și am devenit ca stat independent Republica Moldova, noi am devenit ca toate țările acestea, am devenit membri ai acestei organizații, unde noi avem o părticică din țara noastră, în aceeași structură, avem dreptul de vot, care toate 192 de țările au, și suntem aceeași echipă de țări care pot fi aici, care trebuie să fie aici și care iau decizii reale când sunt diferite misiuni, sunt diferite adunări unde să iau decizii, ceea ce țin de perspectiva, de evaluarea unor lucruri care se implementează pe plan global. Vă pot spune că acum, având atâtea întâlniri în ultima perioadă de timp, având multe întâlniri cu șefi de departament al acestei instituții, unde am vorbit pe diferite subiecte care ne-a interesat mai mult ca să putem aduce cât mai mult posibil pentru Republica Moldova, prin diferite programe care pot fi alocate pentru Republica Moldova, să aducem tehnologii, modernizări, să aducem ultimele ce ar fi mai bun și interesant ca
ca să modernizăm industria aviației civilă. Am auzit unicul mesaj când am vorbit de la domnul Bernard Daliu, care e președintele Consiliului, că când noi vorbim de un subiect oarecare, noi trebuie să înțelegem că noi, Republica Moldova, suntem una din partea acestei organizații și avem toate drepturile să fim aici, să lucrăm și să avem un rol important în decizii, să avem un rol important pentru a crea documente, pentru a fi la curent, pentru a fi implementat direct în tot ceea ce se face aici în aviația civilă. Acum vreau să vă spun un mesaj care, după 2 ani și jumătate de lucru în această organizație, am evaluat foarte multe elemente de funcționare, elemente de lucru, evenimente sensibile de conlucrare între state, unde sunt în Consiliu, țările sunt împărțite în diferite țări, unde țările prin 4-5 membri fiind în Consiliu, aici la ICAO, își promovează politicile lor de interes pe plan global, pe plan operațional, pe plan comercial, de a fi modern, de a fi competitivi, de a fi eficienți în domeniul aviației civile, implementând totul ce este mai bun și mai eficient și economic prosper în țara de unde sunt ei. Noi, acum toți suntem într-o grupă unde suntem Georgia, Azerbaijan, Moldova, Ucraina, unde noi lucrăm iarăși în grupul dat și suntem în Consiliu. Încercăm să facem mai multe mișcări, mai multe conlucrări ca să fim mai vizibili și mai importanți. Acum, vizualizând în 2 ani jumătate procesul care merge în toată lumea, vă pot spune că ICAO are 7 reprezentanțe în toată lumea. Este oficii de reprezentare. Este oficiul central, se află în orașul Montreal, iar mai sunt 7 reprezentanțe regionale care sunt divizate în diferite zone ale lumii, regiuni. Vă pot spune că sunt 7 reprezentanțe, unde în fiecare reprezentanță eu am vizualizat că sunt câte 15, 17 țări, 12 țări. Noi, după ce s-a distrus Uniunea Sovietică, Republica Moldova a fost acreditată la Paris. La Paris, care este centrul regional al ICAO, care este alături de noi, unde noi am fost alipiți acolo cu toate țările din fosta Uniune Sovietică. Vă pot spune că după analiza medie un an jumătate, care eu am făcut un document care l-am depus la conducerea Organizației Mondiale a Aviației Civile, unde eu am vizualizat multe procese de implementare al proiectelor și progreselor care se elaborează de ICAO și am vizualizat că foarte multe lucruri sunt foarte greu penetrate în regiunea noastră de Europa de Est. Unde am evaluat un mecanism, am evaluat o gândire, o idee, pentru că noi, Republica Moldova, avem o oportunitate foarte majoră să devenim a opta oficiu regional al acestei organizații mondiale, care ar putea fi plasată în Republica Moldova și ar avea o influență foarte importantă, regională, pentru că și mondială, din simplu motiv că Organizația Mondială a Aviației Civile, ICAO, este o agenție al Națiunilor Unite. Având așa o platformă apolitică care creează numai oportunități, unde aviația este un promotor al industriei globale în toate domeniile și este un promotor al diplomației, prin simplu motiv că avionul decolând și aterizând, el deja zboară 3, 4, 5 țări și toate acordurile care sunt semnate între țări, ele sunt strict deodată implementate cu aviația. Noi, plus că suntem strategic plasați acolo unde suntem alături de Europa, unde avem posibilitate și avem experiența noastră, care aici, în discuții cu mulți șefi de departamente al ICAO, am auzit cuvinte doar numai bune și frumoase, că Republica Moldova are foarte mulți specialiști care ar putea să fie dotați și ar putea să joace un rol foarte important, fiind în acest oficiu care am putea noi să-l obținem în Republica Moldova. Din simplu motiv că care ar fi oportunitățile strategice având așa oficiu. Asta e o voce
Organizația Națiunilor Unite, unde Republica Moldova ar avea posibilitatea anual să aibă 3, 4, 5 conferințe globale, unde ar fi prezenți industriile aviației globale, ar fi prezenți miniștrii din toate regiunile și din toată lumea pentru a aduce niște mesaje apolitice care ar putea să ajute țara noastră să dezvoltăm și pe platforma respectivă al acestei organizații mondiale al aviației civile apar diferite organizații mondiale care or să fie în regiunea noastră, unde prin ei noi am putea să dezvoltăm diferite proiecte regionale, unde Moldova ar fi ca șeful lider al acestei echipe de oameni, de specialiști globali. Eu am vizualizat această idee și acum mă adresez și la conducerea Republicii Moldova și la clasa politică, mă adresez la industrie, mă adresez la directorii industriei, ca să realizez acest element și ca noi într-o echipă, cel mai important om, și mă gândesc și realizez că cel mai mare persoană în Republica Moldova este domnul Ulianovski, care el înțelege foarte și foarte bine valoarea acestei organizații care ar putea să fie în Republica Moldova, cum pentru politica externă a Republicii Moldova, așa și pentru dezvoltarea economică a Republicii Moldova, viziunii Republicii Moldova, vizualizării posibilităților și oportunităților, cum regionale, așa și globale. Eu ar fi foarte bucuros că dacă domnul Ulianovski, care am avut întrevedere, întâlniri, va fi un promotor la ideea dată, pentru că domnul Ulianovski are o viziune foarte deschisă, e un om foarte deschis, interesant, are o experiență foarte importantă în domeniul respectiv, au lucrat în diferite regiuni și înțelege foarte bine care e valoarea pentru a avea în țară așa un mecanism global de importanță majoră. Eu mă adresez la toți din industrie, mă adresez la oamenii noștri care lucrează, care au tangență cu aviația civilă, că noi nu e simplu de a evalua, de a promova, de a obține acest oficiu în Republica Moldova, dar acum în septembrie la Montreal va fi adunarea care se petrece odată în 3 ani de zile în această organizație, unde se face la nivel de șefii diplomațiilor statelor, la nivel de ambasadori, la nivel de miniștri, unde adunarea este cel mai mare organ juridic și legislativ al acestei organizații, unde odată în 3 ani de zile se primesc deciziile globale care se fac în domeniul aviației civile, care este promotorul economiei globale. La acest forum din septembrie, care va fi aici la Montreal, la ICAO, noi am putea, pentru un mesaj prim, să delegăm această idee, care mai departe ar fi inclus în mecanism, care după asta, cu diplomație, cu aviația civilă, noi în decurs de următorii 3 ani de zile am putea diplomatic să mișcăm ideea respectivă pentru a promova ideea, pentru a deschide Republica Moldova al 8-lea reprezentanță al Organizației Mondiale a Aviației Civile, care va fi un punct de progres foarte și foarte valoros pentru mișcarea aviației civile, mișcarea economiei și plasamentul ideilor și viziunii diplomatice și politice care ar putea crea această organizație. Să mă trântească capul noi, știi? Ori zic, băi, vină la răzbunit. Dacă aici este Republica Moldova, viața este drapelul nostru, care noi suntem, cum suntem în casa noastră, puteți să vedeți drapelul Republicii Moldova, și aici sunt toți 192 de state care sunt membri și care sunt membri aici în acest oficiu, care plătesc cotizații și fiecare are părticica lor în această organizație, unde trebuie să fim și noi permanent aici. Să fim prezenți, să luăm decizii, să fim activi și să fim performanți. Asta ar fi un lucru, un proiect de succes pentru a fi aici.